Mă iubire. Bună ziua, oameni buni! Astăzi ne jucăm Last Day on Earth. Da, și dacă vreți să mă găsiți, să intrați pe serverul ăsta care o să intru eu. Acum sună țară și plouă cu piatră sau cu gheață, habar n-am. Plouă cu soare. Curățiște gobite de gheață. Așa nu se gobite, se vedea când era un pic. Să strângem 110 de like-uri. Și da, ce să mai zic, să vă abonați. Da, eu mai m-am jucat și l-am șters. Da. Păi, asta e. Mă, da, plouă foarte tare. Hai deodată. Pam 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 ping pam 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 ping pam pam pam. Taci, ploaie, taci. Taci, ploaie, taci, că doar ne... Nu știu. Vreau să zic, o să mut mobizenul. Greu să stai. Mamă! Stai aici. La intervale. Tragem aici. Vreau că ceva că... Tu mobizen! Uite, nu mă las să stau pe... Bă! Ah, da, e bine. Băi, nu escaladează. Uite-l frumos. Ce să faci? Îi place cumvarul. Ce? Cine? Băi! Da, pentru că trebuie să... Nu e, uite, acum. Nu am dat să de apă. Da. Iau ăștia. Pentru că dacă plouă nu se bate, se duc alimentele. Cred că am. Deci, 3 delea. Deci, stai un pic. Să absorbă plantele. Dacă mai multe, 3 delea. Uite, a avut idee bună tata, chiar dacă dacă mă vei că plouă direct în... Piatră pe cam, nu lemn. Să mă mai dat pe aici. Bă, da. Ce vreți? Au! M-a dormiră. De ce m-a dormiră aia? De ce? De ce-mi făcut aia? Erau prieteni noși dinainte, cred, nu știu. Reau? Nu mai țin minte. Cât o ploua? Ce? Nu știu când mai plouă. Cred că Bă, sunt la închisoare și nu am nimica. Bă, nu am făcut nimica, lăsați-mă, o să plec. Of, răi mai sunt ăștia. Mamă, nu pot să fac nimica. Mă bag pe auto. Nu mai am nimic, nu am nici ghiozdan. Să vedem. Oh, dacă îi fac... Pot să... mai mult decât florile prin dupăția. Deci am dat. E bine ca așa. Mopul. Bă, dar cum intru eu acolo? Da, am semnat așa. Ce? Să facem, să punem la asta. Începem să răspund. Nani. Dai, dai, și dai, și dai, și dai încă, și dai încă. Bravo.
Da, mai rău. Mamă, cât am trebuie să-l sparg. Să fac bunul și ăla, dacă nu Bun. Stai. Să treci. Equipped. Așa. Da, oameni buni, se pare că... N-am topor. Se pare că o să omorâm vreo 2. Deja prietenii ăștia care erau prieteni cu noi. 2, 2, 3, 2, 4, 2, 3, 5. Ce trase? Fuge acasă. Hei, de ce nu pot să merg acasă? Eu mor. Sunt mort. Leșinat, săracul. Apă rapid. Revai. Mamă, aveam apă acolo. Maică. Mamă. Cum să uicam acolo apă? Păi și-o muri. Mama, unde? Mama, maică. De ce? Cred că o să închei episodul, habar n-am. Nu știu. Cred că închei episodul. Ba, oameni buni, pa!